Salutare, băi, și mi v-am la un episod de... Vă scupă. Episodul ăsta vom continua încă 50 stage-uri pentru a duce noi la... Marele final mirobolant, dacă s-a mai terminat și mapa asta, pentru că... Vă spun, e... Ia picai, mă, jos! Bă, ce urât! Hai, respawnează-mă, hai, mâncatea, așa... Deci ce jocuiesc cu minte, mamă. Hai să ajungem eu să răscuri ăsta ascute introduceri care le fac în fiecare videoclip pe care îl postez aici. Mi-aș dori ca să strângem vreo 200 de abonați, pentru că atunci voi da shot-ul meu la live-uri, pentru că... Deja m-am început să mă și echipez, adică mi-am microfon, mi-am luat tot ce trebuie aici pentru un live stream de calitate. Și dacă vreți să vă abonați, nu vă costă nimica. Sincer, deci chiar nu vă costă nimica. Nu uitați că în descriere aveți și serverul meu de Discord, ca de obicei. Niciodată nu e de el. Pe... Da, asta a fost greșeala mea. Niciodată nu e de serverul nostru de Discord, mirobolan și faimos. Am dar ce dacă se întâmplă? Ia neva e net. V-am spus, eu am grave probleme cu netul. Unii care au aceeași probleme ca și mine ar putea să mă înțeleagă, sincer. Deci, bă, mă ascund cu nimic. Realizez că am probleme cu netul. Da, ce dacă nu mai... Bă! Bă! Bă, ce naiba se întâmplă? Bă, da, grave probleme mai sunt, bă, astea, bă, mâncați aș curata. Lăsă-mă așa, poate și-o reveni, Doamne ajută. Hai, mă-ți reveni și... Mauălă. Mamă, când ajung să-mi iau, să strâng o țără din alocă. Să-mi strâng dracu din alocație, că aici mi-au router de la de gaming ultra, zici că am router de la Tenta, pe bune. Și trebuie că am dat 3 milioane pe un router. De ce ai netul așa de prost? Bine, nu-i router de la... Cufie, de la pe cartelă, nu știu, unii cred că ar știe despre ce este vorba, dar... Fai de capul meu. Sunt termenat de la routerul ăsta. Da, uite, îl înjurățură și văd că-și revine. Deci mi-a mâncat zile routerul ăsta. Încercai cu jos să instalezi GTA-ul la 5, dar știi ce mi-a scris acolo? Că în două zile ci că e gata. M-a urat Alexandre. O, mai bine, în două zile... Da. Oricum, mi-am propus să iau calculatorul acasă, pentru că... Eu momentan nu sunt la mine acasă, că la mine acasă am router de la... De vai, mamă, dar nu vreau să mă lau pentru că nu prea sunt în caracter treaba asta. Și dacă fac această chestie, vă rog frumos să nu luați în seama pentru că... Ma... Asta cred că m-ați înjurat o țără, este? Atunci apelăm noi la schemață. Că nu... Așa. Deci, power. Belea apeși pe zona asta cu internetul, nu știu neva, dar... Cum să spun, stau în cartier, tot cu blocuri, dar mai că e așa... Și un pic de țară, așa, că pot să-i spun. Adică blocuri aproape la țară, dar nu pot să spun la țară. Zona asta. Da, mai cât timp mai sunt și case, majoritatea sunt mai case pe aici, precis. Și trei... Nu, patru blocuri, trei case, ăsta, domnule, trei case. Un cartier de case și trei blocuri pe zona asta. Și vă spun că zona asta e foarte... e îndepărtată de oraș, adică... Pana mea. Poate fi și din cauza asta. Bine, o să încerc să fac tot posibil să iau și o cartelă mai bună, pe căruta meu v-am mai spus. El nu are cablu de la în spate ca să poată să funcționeze. El merge pe o cartelă, adică ba cartela în el și oferă net. E ciudată treaba.
Bine, rotul are deja două, două din trei liniuțe de semnal. Văd că n-are, dar netul nu prea ține, adică, bă, o fi și din cauza că e caritele, bă, cablu, la cablu poate e altceva, dă un semnal de la extrem de bun, sincer. Da, așa. Deci, vă spun, o, te stai o răbdare în tine, cum nu s-a mai văzut. Bă, dar ce n-ai, bă, nu trec și eu de probele astea așa ușoare, mă. Wow. Deci, bă, nu că aș vrea să fiu, să zic, de unele persoane care poate au o rută cu cartelă cu mamiu, dar vă dau un sfat, bă. Nu vă las rutări de asta. Cu cartelă că vă mănâncă zilele și ficații. Ascultați-mă pe mine, nu o să vă ruleze deloc. Adică bine, net o să fie unul care să-ți permită să iei un videoclip pe YouTube sau așa, dar de insta niciun caz. De insta vă spun eu, 500 de kilobas pe secundă. Ce dracu facem? Deci, sincer, nu recomand așa ca fi, după mine mă ajunge și mi-a joa un router de la, bă, da, nu mai dau la așa 5 milioane pe un router de la de gaming. Dar pot fi că am fost că parcă așa 5-6 milioane sunt routere de gaming. 5-6 milioane. Bă, da, mă, ca să știu naiba că merge. Și la cablu, fără cartelă. Bă. Deci un router de ăsta îți mănâncă zile. Mamă, mamă, ce de să... Ce... Hii! Mă, de mă, ai de mie. Trebuie să avem răbdare aici, aparent. Bă, deci... Belea! Asta e. Oricum, beleaua asta trebuie să o rezolv și eu cumva. Că dacă fac un live și mi se întreabă pe netul... Păi ce... Păi ce sens mare, bă? Trebuie să mă gândesc o să la chestia asta. Inițial, poate nu să spuneți, bă, dar cine a rămas acasă și să filmezi de acasă, unde aveai net mai bun și, chesti, să, și puteai să menții totul. Bă, la mine acasă, că toată mai învață și frate meu, bine, la, și ai mei pe acasă, nu prea e așa liniște cum îmi doresc eu, față de cum e aici. Deci, e enervant. Ia să vedem. Așa, hai cu... Deci ai ambele de mijloc. Nu, ambele de mijloc. Bă, ambele de mijloc, zisei. Așa, nu. Deci ambele de mijloc, asta. Nu, ambele de mijloc. Asta. Bă, da, dă-te naiba, ambele de mijloc. Asta, asta, așa. Îmi cer scuze pentru atitudine, dar încerc să ofer un vibe extrem de pozitiv. Dar treaba cu netul trebuie să o rezolv neapărat. Oricum, o să văd eu ce să fac. Poate o să eu conectez și eu un semnal la locul, ceva. Și n-aș mai avea treabă, dar trebuie neapărat să-l rezolve că... Maci, cât de nervos pot să fiu. Bă, da, idioțenia din mine nu se mai duce. Mă, bă, frigați neba voi cu aia voastră. Bă, deci, idioțenia mea nu se duce niciodată, vă ascultați-vă pe mine. Ce să fac? Bă, trebuia să mă gândesc mai întâi la rută, bă, după ce am investiție. Bine, că mă duce pantă și 3-4 bastoane pe microfon. 3-4 bastoane pe microfon. Bă, dai, microfon de la ca lumea, băi. Bă, cele mai de calitate lucruri posibile, adică, bă, vrei să faci ceva, investești, tată. Investești și primii tăi bani. Și ultimii care mai investești. Dacă vrei să-i se treaba. Sincer, o fi o așa cu emoție, că momentan nu sunt așa... Bă, dar și mă, n-am voie să... Păi să stau pe ăștia, mă. Da, mă, te stau pe călții.
Da, poate nu s-a așa obișnuit cu voi, dar la fiecare videoclip pe care ați văzut, chiar că thumbnail-ul nu e așa wow, dar calitatea vă spun că nu mulți youtuberi, adică care au abonați mei, să oferă o asemenea calitate. Și v-am spus, treaba asta o fac de dragul banilor, eu o fac de dragul că îmi place să fac acest lucru. Că dacă nu-mi plăcea să fac acest lucru, nu mă apucam, sincer. Deci asta nu pot să spun că o numesc o revoltă, dar e adevărul, bă. Bă, deci eu, dacă sunt o persoană acum care... Nu pot spun că sunt influent, că mai am eu până acolo. Influent deja e prea mult spus, pentru că influent e să ai peste 100.000 de abonați ca să zici că e, bă, și o persoană influentă pentru copii. Bine, fac content pentru copii în primul rând. Copii de sub 10 ani nu fac content pentru ei. Se știe treaba asta de început, pentru că, na, de aici nu vorbesc chestii în care se știe neapărat copii de 10 ani. Poate unii o să mă înjoați, poate unii nu, dar, bă, sunt sincer până la capăt. Bă, da, ce se tot întâmplă mai aici? Bă, da, am mâncat... Bă, e ciudat juculeță, bă. Ajuns, mă, mică de prost sunt. Mamă, dacă picam iarăși, păi, făceam cu capul. Mă tâmpeam singur. Deci, vă spun oamenilor... Chestiile astea niciodată nu ne-a făcut... Oh, gata, stai 6. Înapoi. Înapoi, că deja ne-a făcut stage-ul. Așa. Îmi cer scuze pe că episodul ăsta a început așa cu netul SN Plus, dar vă spun că în fiecare zi încerc să vă postez câte un episod interesant. Sper că vorbele mele au încălzit pe cineva, adică pe unul dintre voi. Sper că v-am încălzit cu câteva cuvinte, adică și cu un sfat despre rută și așa. Poate unii o să ziceți, bă, poate la mine merge bine, bă, poate la tine zonă cu semnal. Deci hai să nu mai răgim cu treaba. O să discutăm în episodul viitor ce mai fi de discutat și noi ne revenim data viitoare. V-am pupat! Pa, pa!